Da. Bine, acum să mă uit, să-mi iau torțele, să pun pe aici, să mai văd. Wow, cărbune! Bine că mai e. Trebuie să iau mult. Nu știu dacă voi reuși să plec de pe această insulă. Dar dacă poate dacă îl voi găsi pe Alex, mă voi simți și eu puțin mai bine. Că o să am cu cine vorbi. Sau măcar un sat. Wow. Bun. Hai să mai craftez și eu niște torțe. Iară fier! Yay! Iubi, o să pot să-mi fac unelte. Bun. Bun. Mai bine, deci începe ploaia, mai bine să-mi dau hainele jos. Hainele astea bune, armura. Să o iau pe aici și să mă duc acasă. Stai că nu mai știu pe unde era acasă. Ah. Un măr? Ah, bun. Bun, o să am mai multă hrană. Ah! Așa. Hai să mai fac un furnace. Să am două. Să pun niște torțe în casă, să am lumină. Aici să pun ironul la prăjit, aici să-mi pun mâncarea. Hai că mă simt mai bine, că este totul bine, da. Yes! What? Stai, nu aici. Aici? Da, gata! Bun, pot să am un telefon. Gata, acum... Bun, deci... Așa. Deci... 07... Sună. Alo? Alo? Alex! Bă! Pe unde ești? Și pe mine m-au răpit. Unde ești? Pe unde ești? Că eu mi-am făcut o casă, dar nu știu dacă e pe lângă a ta. Bă! Pe unde? După un munte? Da. Acolo m-am trezit și eu și... Ok. Bun. Bă, peste câteva zile o să vin în explorare după tine, ok? Pa! Pa! Se pare că Alex este în viață. Hai să-mi fac și eu niște o sabie de... și o foarfecuță. Bun. Mi-am făcut o foarfecuță. Dar e seară, frate. Ah! Scheletron. Nu e nimeni. Se face seară. Va trebui să mă culc. Oh, bă, dar bine am mai dormit. Nu știu cât e ceasul. What? Am dormit până la 12? În fine. Trebuie să taie aceste oi. Ah! Îmi pare rău, oițelor, dar trebuie să-mi fac și eu pat. Că m-am săturat să dorm pe jos. Trebuie să omor și această vacă pentru carne. Ah!
Mie îmi pare rău să le omor, dar asta e, adică ciclul vieții. Dar nu știu ce era creatura aia. Aceea verde care explodase. Cred că era un creeper, cum zicea tata. Mereu îmi zicea să mă feresc de ei. Acum nu mai este pe lumea asta ca să îmi spună. Pac. What? Ăla era un pui. Bine. Hai să-mi pun aici să am carnea. Da. Ce trebuia să... A, da. Să-mi pun hainele pentru că mi s-au uscat. Hai să-mi pun geamurile astea la făcut. Nisipul mai exact. Pentru geamuri. What? Ce piatră mai e și asta? Nu cred că am nevoie de ochi de paianjen. Da. Trebuie să mă apuc să fac și eu o fermă. Chiar vreau. Am ambiție să-mi fac o fermă. Semințe trebuie să-mi fac. Trebuie să am. Sapă am. Mă întreb dacă Alex are armură. Da, în fine, lasă-l. Poate o să-l chem să stea cu mine. Dacă vrea. Bun, ajunge 5. 1, 2, 3, 4, 5. Mamă, ce șmecher că pot acum să... Că am unelte, că am acolo hainele. Da, ce gaură mare. Și cred că îl voi găsi pe Alex. Alo? Alex? Ce s-a întâmplat? Bine. Ok. Stai acolo în casa ta și bine că ți-ai făcut-o mai mare. Bravo. Hai, pa. Pa. Alex mi-a spus că și-a murit casa, că și-a adunat niște provizii. Bravo lui. Și aș fi vrut să stau cu mai mulți. Măcar dacă mă lua pe mine, pe Alex și pe mai mulți în același timp. Să ne răpească pe toți ca să... acum stăteam cu ei de vorbă. Așa singur, cine îmi stă și mie de urât. Un purcel. Bun, mi-am făcut fermă. Hai să dau puțin la pește. What? Deci mi-am... Așa. Sper să prind ceva. Având în vedere că lacul ăsta e mare.
Un pește roșu, mai exact o roșioară. Se cam întunecă. Ei, știi ceva? Venea peștele, vai, și... Hai să las aici. Mai bine m-aș duce să mă culc. Că vine timpul, nu?